Preamărit și binecuvântat să fie Dumnezeu Tatăl nostru, Domnul Iisus Hristos și Duhul Sfânt, de acum și în veci de veci. Amin. Amin. Iubiți frați și surori, suntem în această dimineață în locul acesta. Suntem binecuvântați de Domnul și dorim ca inima noastră să fie recunoscătoare, mulțumitoare și așa cum am fost îndemnați și în această dimineață să lăudăm pe Dumnezeul nostru care este mare, sfânt și puternic. Mărit să fie Domnul! Despre Sfânta Scriptură spunea la un moment dat Apostolul Pavel când îi scrie lui Timotei, despre cartea aceasta spunea, toată Scriptura este insuflată, în 2 Timotei capitolul 3, versetul 16, toată Scriptura este insuflată de Dumnezeu și de folos ca să învețe, să mustre, să îndrepte și să dea înțelepciune în neprihănire. Pentru ca omul Dumnezeu să fie desăvârșit și cu totul destoinic pentru orice lucrare bună. Suntem în casa lui Dumnezeu, dragii mei, și vreau să ne readucem aminte scopul pentru care Dumnezeu ne aduce aici. Pe lângă faptul că noi trebuie să lăudăm pe Dumnezeu, pe lângă faptul că trebuie să-i aducem înaintea Lui dorințe noastre, pentru că știm că Dumnezeu este un Dumnezeu care ascultă rugăciunea și ascultă, mărit să fie Domnul, noi trebuie să fim oameni care să căutăm să împlinim voia Lui în viața noastră. Cuvântul acesta, care este însoțit de prezența și de puterea Duhului Sfânt care face eficient acest cuvânt, trebuie să aibă pentru noi o importanță și o valoare. De aceea spunea Pavel lucrurile acestea. Noi trebuie să fim oameni care să avem înțelepciune în neprihănire. Adică să știm cum să trăim în viața aceasta de sfințenie. Nu este simplu, nu este ușor, nu este la îndemâna oricui, ci noi trebuie să căutăm în fiecare zi acest cuvânt, să-l împlinim în viața noastră. Dumnezeu ne vorbește în foarte multe feluri. În această dimineață m-am rugat lui Dumnezeu și Dumnezeu mi-a pus pe inimă un gând pe care vreau să-l împărtășesc cu dumneavoastră din acest cuvânt. În urmă cu 2 săptămâni ni s-a adus în aminte despre acest pasaj din Scriptură, despre istoria turnului Babel. Și m-am rugat și am zis, Doamne, care este învățătura pe care am putea să învățăm de aici? Dacă toată Scriptura este insuflată de Dumnezeu, dacă toate lucrurile scrise aici sunt de folos pentru noi, care ar fi? Care ar fi învățătura de aici? Ce am putea să învățăm? Și de cele mai multe ori luăm din Scriptură lucrurile care ni se par mai ieșite în evidență. Când vorbim, de exemplu, despre Iona, și vorbeam la un moment dat când am fost în Toronto despre istoria lui Iona, că cei mai mulți, când vorbesc despre Iona, se gândesc la chitul lui Iona, de acel pește mare care l-a înghițit. Dar uităm că această carte nu vorbește doar despre acest pește, ci vorbește despre Dumnezeul lui Iona. Pentru că acolo îl găsim pe un Dumnezeu care se manifestă așa cum El găsește cu cale. Când vorbim despre istoria aceasta a turnului Babel, de cele mai multe ori ne gândim la faptul că acolo Dumnezeu a încurcat limbile. Dar vreau să vă spun, oare acesta a fost singurul motiv pentru care această istorie a fost scrisă în Scriptură? În această dimineață mă rog ca Dumnezeu să ne dea o inimă deschisă și o inimă care să caute, să învățăm. Cum putem noi să învățăm din Sfânta Scriptură? Nu știu dacă dumneavoastră ați experimentat lucrul despre care am să vă spun, dar mi-aduc aminte că odată eram în casă și lucram liniștit în casă, așa cum facem atunci când avem ceva de lucru. Și dintr-o dată, așa, pe nepusă masă, cum spunem noi, s-a pornit o alarmă, un sunet așa de strident, așa de puternic, încât spunea cineva că ar putea să scoale un om din morți. Știți că noi avem în casă acele detectoare de fum. Și a început să sune. Și era sunetul acela așa de parcă îți intra în creier. Și am zis, las că poate trece. Dar n-a trecut. L-am ignorat, dar n-a dispărut. Și atunci, imediat, a trebuit să iau o decizie. Trebuie să fac ceva cu el, că altfel nu se oprea. Și am înțeles până la urmă
Că n-a fost decât o baterie care, n-avea curentul necesar și s-a pornit alarma. Sigur, ea poate să pornească din mai multe motive. Poate să pornească din cauza că există prea mult dioxid de carbon sau, prea mult fum. Dacă se întâmplă că soția să fiarbă laptele și stă de vorbă cu tine și la un moment dat laptele dă pe foc, imediat se creează acolo, mai mult fum și s-ar putea să declanșeze. Dar ideea este următoarea. Când există un semnal, când există un avertisment pe care noi îl întâlnim, nu putem să-l ignorăm, putem să-l ignorăm, dar el nu dispare. Și atunci trebuie neapărat să luăm o soluție și să încercăm să rezolvăm problema. Pentru că altfel, cum spuneam, ne sâcâie. Acii mei, Dumnezeu ne vorbește în Scriptură în multe feluri. Și câteodată Dumnezeu are avertismente pentru noi, pe care le pune pe paginile Sfintelor Scripturi. Și la fel cum se întâmplă cu aceste avertismente fizice despre care spuneam ca exemplu, noi putem să ne prefacem că ele nu există. Asta că au fost puse pentru alții, vremuri de mult, acum s-au schimbat lucrurile. Dar vreau să vă spun că ele rămân acolo. Dumnezeu le pune acolo și ar trebui ca noi, la fel ca și cu celelalte lucruri din lumea aceasta, să ne întoarcem la aceste avertismente, să vedem care este de fapt intenția lui Dumnezeu, ce problemă Dumnezeu vrea să scoată în evidență pentru noi și să o rezolvăm. Nu-i așa că așa ar trebui să facem? Amin. Dragii mei, există în Scriptură o grămadă de avertismente pe care Dumnezeu ni le pune înaintea noastră. În pilde. De exemplu, una dintre pilde cele mai, ai spune, cunoscute și, cea mai predicată este pilda celor 10 fecioare. N-am să intru în detaliu, dar am dat doar un exemplu. Și acolo există un avertisment. Știți că fiecare pildă are până la urmă un mesaj cheie și la sfârșit spune acolo, vecheați dar, pentru că nu știți în ce zi va veni Domnul vostru. Este un avertisment. Și avertismentul acesta, dragii mei, trebuie să ne uităm la el și să vedem care e problema. Ce ne spune nouă Dumnezeu? Dumnezeu ne vorbește prin relatări istorice. Cum este această relatare a turnului Babel din Cartea Genesa. Și aici găsim lecții pentru viață. Există lucruri bune care trebuie să le punem în practică a vieții noastre și există lucruri sau fapte rele pe care trebuie să le evităm. Eu mă bucur că în Scriptură nu sunt numai povești frumoase, povești care vorbesc doar despre realizări mari. În Sfânta Scriptură sunt și lucruri care noi ne întrebăm, Doamne, de ce ai trecut acolo? Dar știi de ce? Pentru că ele sunt lecții de viață pentru noi, din care trebuie să învățăm. Haideți să ne întoarcem la acest pasaj. Am să încerc în această dimineață să am câteva gânduri care cu adevărat sunt valabile pentru noi ca și lecții de viață. Istoria turnului Babel este o istorie care este cunoscută, dar nu așa de cunoscută și nu așa de predicată. Ca și, de exemplu, când vorbim despre grădina Edenului, de ispitirea din grădina Edenului, sau despre Iona, sau despre Iov, despre suferințele lui Iov. Istoria aceasta nu este foarte, foarte, citită și nu ne concentrăm atenția asupra ei. Însă, dragii mei, ca orice lucru din Scriptură, și acum vreau să vă spun că îmi place Scriptura și pentru faptul că există în ea lucruri care sunt ascunse, lucruri care trebuie să le cauți, lucruri care trebuie să le, dacă vreți, să le desfaci, să încerci să vezi, pentru că în toate lucrurile acestea Dumnezeu ne învață ceva. Și în această dimineață vreau să învățăm avertismentele de la turnul Babel. Acesta este mesajul din această dimineață, avertismentele de la turnul Babel. N-a trecut, sau a trecut mult, dacă vorbim despre noi ca și ani, dar în perioada aceea n-a trecut mult. Generațiile vorbeau deja despre potop. Au fost după potop Noe și familia lui și cei trei fii, Sem, Ham și Afet, care sigur că au avut familii și pământul a început să fie repopulat.
Au început oamenii să gândească o nouă reconstrucție a pământului, vorbeau, spune Scriptura, că vorbeau aceleași limbă. Și la un moment dat spune că ei s-au mutat într-o câmpie a Șinearului. Și până aici toate lucrurile bune. N-au făcut nimic care să ne spună nouă ceva, eu știu, este negativ aici. Însă, dragii mei, Dumnezeu s-a uitat în spatele lucrurilor care se întâmplă și încet, încet găsim că a început, aș spune eu, rebeliunea din nou împotriva lui Dumnezeu. Care sunt avertismentele pe care le transmite această istorie? Ce au făcut ei greșit? Dumnezeu s-a uitat la gândul lor. Dumnezeu s-a uitat la motivația lor. De cele mai multe ori, dragii mei, noi vedem doar lucrurile care ni se afișează direct, dar nu vedem motivația din spate. Este așa ușor să fii păcălit, cum spunem noi. Pentru că te uiți doar la... Nu mi s-a întâmplat să mergeți... Mie mi s-a întâmplat să mă duc la un magazin și să spun, am nevoie să-mi cumpăr un costum. Și ei să spun, ok, hai să vedem care e mărimea ta. Sigur, am o problemă cu size-ul meu, că dacă mi-e bună haina, nu mi-e bună, sau nu mi-e bun pantalonii. Și încerc să găsesc și ei spune, lasă că rezolvăm noi problema. Și când mă duc a doua oară, îmi dă costumul și spun, bine, cât costă? Și mă duc acasă. Și din păcate mi-am dat seama că haina și pantalonii nu erau de aceeași firmă. Pentru că m-am uitat doar la aspectul din... Trebuia să verific, trebuia să, eu știu. Vedeți, dumneavoastră, Dumnezeu întotdeauna se uită ca Dumnezeu care cunoaște toate lucrurile în spate și vede motivația. Știți care a fost primul avertisment, prima mare greșeală și primul semn al rebeliunii împotriva lui Dumnezeu? Acolo, într-o câmpie a Șinearului, când oamenii au început să construiască, când și-au făcut planul, când... Știți care a fost primul avertisment, prima mare greșeală? Ambiția lumească. Primul avertisment pe care Dumnezeu ne-l dă în această dimineață pentru noi este: nu te lăsa condus sau nu vă lăsați conduși de ambiția lumească. Toți oamenii avem anumite dorințe. Dumnezeu ne-a creat cu dorințe, Dumnezeu ne-a creat cu capacități, Dumnezeu ne-a creat cu putere pentru ca să facem anumite lucruri. Dar, există lucrurile pe care mintea, dacă vreți, oamenii și lumea aceasta le pervertește, inclusiv dorințele sincere pe care Dumnezeu le-a pus în noi. Haideți să ne întoarcem la text. Urmăriți cu mine versetul 4. Haidem să ne zidim, spuneau ei, o cetate și un tun al cărui vârf să atingă cerul și să ne facem un nume. Haideți să facem ceva. Și noi ne uităm la acești oameni care erau niște bărbați îndrăsneți. Oameni care au spus, trebuie să facem ceva. Nu se mai poate să stăm noi la îndemâna oricui. Nu se mai poate să fim noi, eu știu, sub judecata a nu știu cui oricând. Trebuie noi să facem ceva. Și aveau în mintea lor un gând, aveau o dorință și aveau o ambiție. Și ambiția aceasta a fost mai mult decât Dumnezeu, de fapt, a îngăduit în viața unui om. Și ne vom întreba noi, dar frate, care e problema să fii ambițios? În această dimineață vreau să încercăm să rezolvăm această, sau să răspundem la această întrebare, că există lucruri care de multe ori nu le știm, cât ține de dorința sinceră și cât ține de ambiția lumească. Pentru că marea problemă a lor acolo și avertismentul pe care Dumnezeu ne-l dă nouă în această dimineață este: nu te lăsa condus de ambiția lumească. Dar n-a pus Dumnezeu în noi gândul? Spunea la un moment dat Iacov, capitolul 4, versetul 15, că noi ar trebui să vorbim cam ceva de genul acesta. Voi, din potrivă, ar trebui să ziceți, dacă va voi Domnul, vom face cu tare sau cu tare lucru. E o mare diferență între dorința pe care Dumnezeu o pune în noi, care... sau cu care noi mergem înaintea Domnului, și ambiția pe care noi o avem, care nu are nicio treabă cu Dumnezeu. N-are nicio treabă cu Dumnezeu. La un moment dat, Pavel vrea să meargă la Corinteni și spunea el în 1 Corinteni, capitolul 4, versetul 19, spunea, dacă va voi, Domnul voi veni la voi.
Dar unii oameni sunt mânați de zeul acesta neliniștit al ambiției. Și în viața lor se creează o dorință arzătoare de a realiza ceva, dar nu dacă va voi Domnul. Băi, trebuie să fac lucrul acesta. Și asta este o ambiție care ține de lumea aceasta. Există oameni care au dorința de a fi întotdeauna favorizați, dorința de a fi întotdeauna sub onorul, să aibă glorie, și asta ține de ambiția lumească. Uitați-vă la acești oameni. De ce să stăm noi sub autoritatea lui Dumnezeu? De ce să fim noi întotdeauna sub primejdea lui Dumnezeu? Lasă că ne construim noi un tun înalt ca să ajungă până la cer și dacă va mai veni cumva vreun potop, noi suntem salvați. Pentru că, dragii mei, asta a fost motivația pentru care Dumnezeu s-a coborât și a spus: hei, avem o problemă aici. Ambiția lumească, dorința de a trece dincolo de voia lui Dumnezeu. Și poate unii vă veți întreba: am ceva împotriva ambiției? Are Dumnezeu ceva împotriva ambiției? Da. Împotriva ambiției lumești? Da. Pentru că, așa cum spuneam, ambiția este ca un idol, ca un zeu neliniștit. Omul care este măcinat de ambiție este măcinat de un gând care te întreabă: măi, de ce nu poți să dormi? Măi, zice, nu știu, dar nu pot să dorm, am eu așa gânduri, tot timpul mă frământ, tot timpul am, pentru că zeul acesta, sau dacă vreți, oamenii care se închină la zeul acesta ambiției, ei nu dorm, pentru că sunt tot timpul mânați de gândurile acestea. Zeul acesta face ca oamenii care îl slujesc să n-aibă niciodată vacanță pentru ei. Acum, eu nu spun că trebuie să mergeți în vacanță, înțelegeți ce vreau să spun, nu? Oamenii care se închină la zeul acesta neliniștit al ambiției sunt oameni care sunt provocați tot timpul. Ei nu termină un lucru fără ca să se gândească deja planul pentru alte două. Și oamenii spun: frate, dar ce-i rău în asta? Haideți să ne întoarcem la Scriptură. Cum spuneam, există dorințe pe care Dumnezeu ni le dă și există puteri pe care Dumnezeu le pune noi ca să le împlinim. Dar există lucruri pe care Dumnezeu nu le are în vedere pentru noi și totuși, noi ne gândim la ele. Omul care este mânat de ambiție lumească este întotdeauna un om care este ispitit de gândurile lui. Nu sunt lucruri care toate, sau nu toate lucrurile la care ne gândim, trebuie să le împlinim. Există în vremea aceasta, dragii mei, ca și atunci, oameni care niciodată gândul lor nu este îndreptat înspre lauda lui Dumnezeu. Nu este îndreptat înspre o liniște a sta de vorbă cu Dumnezeu, pentru că ei întotdeauna sunt măcinați de ambiția aceasta lumească. Și cum spunea la un moment dat apostolul Pavel, trimite lui Timotei o carte și scrie acolo în 1 Timotei capitolul 6, versetul 9 și 10, și ascultați. De ce ne avertizează Domnul această dimineață să nu ne mânăm, sau să nu ne lăsăm mânați de ambiția lumească? Auziți ce spune Pavel aici: cei ce vor să se îmbogățească, dimpotrivă, cad în ispită, în laț și în multe pofte nesăbuite și vătămătoare. Întrebarea mea este: oare Dumnezeu a pus în noi aceste gânduri? Sau este ambiția noastră mânată de gândurile care le vedem și se întâmplă în societate? De ce suntem noi de multe ori ispitiți de lucrurile acestea și cădem, cum spune Pavel acolo, în tot felul de pofte nesăbuite și vătămătoare? Pentru că avem noi ambițiile noastre. Și cum spuneam, ambiția nu ne lasă să dormim și creează probleme și creează discuții. Creează în primul rând probleme cu Dumnezeu. Niciodată nu suntem mulțumiți. Un om ambițios niciodată nu renunță și nu va fi mulțumit, pentru că, cum spuneam, după ce termină un lucru, începe pe celălalt. Și asta este o mare problemă. Nemulțumirea este o mare problemă înaintea lui Dumnezeu. Creează probleme în familii, discuții, certuri, eu știu tot felul de lucruri. De ce? Pentru că se întâmplă exact ce spune
Pavel aici. Noi creăm, de fapt, pietrele noastre de potignire. Noi creăm, de fapt, acele stări. Suntem oamenii care punem în paharul nostru o travă cu care ne otrăvim în fiecare zi. Pentru că asta înseamnă ambiția lumească. Și Domnul a spus să nu cumva să vă lăsați mânați de ambiția lumească. Dar ce a trebuit să facem? La ce anume se referă aici Apostolul Pavel? Înseamnă că noi trebuie să fim oameni care întotdeauna să lăsăm gândurile noastre să fie conduse de Dumnezeu. Mare lucru! Mare lucru să faci lucrul acesta! Ambiția este cea care spune, lasă, frate, că... Dacă te uiți la unul și spui, dacă el are, trebuie să am și eu. Sigur, la un moment dat spune istoria că au fost oameni care au fost foarte ambițioși, dar în sfârșitul lor a dovedit că, de fapt, ambiția nu duce niciodată la fericire, doar la dezastru. Aș vrea să vă dau un singur exemplu, măcar că eu mi-am notat aici mai multe, dar vreau să mă opresc la un singur exemplu. Se spune despre Alexandru Macedon, probabil că cei mai mulți știți istoria lui Alexandru Macedon, a fost un comandant tânăr care a cucerit absolut tot ce se putea cuceri în vremea lui în lume. Absolut tot. A supus atât de complet toate națiunile încât la un moment dat era supărat că nu mai avea ce să cucerească. Și avea el ambiția aceasta, vreau să fiu cel care să conduc lumea aceasta. Știți unde a dus ambiția lui? La un țânțar care avea o boală, malarie, care l-a înțepat. Și într-o săptămână, ambițiosul Alexandru Macedon zăcea întins fără suflare pe pământ. Agii mei, ambiția nu te duce nicăieri decât la dezastru. Ambiția acestor oameni să construiască ceva care să fie dincolo de ceea ce de fapt însemna voia Dumnezeu, i-a dus acolo unde au ajuns. Dumnezeu a spus nu, ei nu pot să facă ceea ce vor ei, ei nu pot să se concureze cu mine. Și acolo Dumnezeu a găsit o soluție. Dar care ar trebui să fie sau în ce direcție ar trebui să ne coordonăm noi ambiția noastră în ghilimele? Eu aș spune doar dorințele noastre. Pentru că dacă aș fi să citez un verset din Scriptură, spunea, dacă cineva își dorește să fie presbiter, dorește un lucru bun. Acolo nu spune, dacă cineva este ambițios să fie presbiter, dorește un lucru bun, nu. Pentru că ambiția în sine a fost dezbrăcată de tot ceea ce Dumnezeu a îmbrăcat-o în frumusețea ei. Și atunci, întrebarea este, tinerii m-au întrebat, frate, dar ai ceva împotriva ambiției? Ai ceva împotriva noastră? Să spun, nu. Vreau să vă spun ceva, dragii mei tineri. Eu cred că un tânăr trebuie să aibă dorințe lui, dar dorința lui trebuie să fie întotdeauna să fie ambițioși în gândurile înalte pe care Dumnezeu le pune în voi. Vrei să faci o școală? Fă-o! Vrei să studiezi? Studiază! Vrei să ai aspirații în tot ceea ce înseamnă cunoașterea? Citește cât poți de mult! Pentru că Dumnezeu îți va da capacități ca să se folosească de acele capacități pentru gloria și pentru slava lui Dumnezeu. Dacă ai ambițios doar, vreau să dovedesc eu cuiva că eu pot să fiu mai deștept decât celălalt. Vreau să spun că Dumnezeu nu-ți dă capacitatea decât atât cât vrei să o folosești pentru gloria și pentru slava Lui. Dacă vrei ceva, atunci uită-te la ceea ce dorește Dumnezeu pentru tine. Dați-mi voie să vă spun ceea ce înseamnă ambiția aceasta intelectuală. Citește mult, învață mult, fă-ți timp ca să acumulezi cunoștințe, pentru că la un moment dat Dumnezeu va folosi aceste cunoștințe pentru gloria și pentru slava Lui. Există un verset în Scriptură care pentru mine, dragii mei, a rămas un verset important, sunt multe versete importante, dar este un verset important pentru mine ca și motto în viață. Este vorba despre 1 Corinteni, capitolul 10, versetul 31. Și aici spune Pavel așa de frumos, deci fie că mâncați, fie că beți, fie că faceți altceva. Și acum dați-mi voie să ajustez puțin acest verset. Dacă ai gânduri pe care... Eu știu ce le-ai pus în mintea ta.
vrei să studiezi, vrei să cunoști, fă toate aceste lucruri, fă tot ceea ce Dumnezeu ți-a dat ca și capacitate, ca și gânduri, fă. Dar uitați ce spune la sfârșit sau partea finală, să faceți totul pentru slava lui Dumnezeu. Motivația primordială a dorinței mele, a gândului meu, a tot ceea ce eu mi-am pus în minte ca și, dați-mi voie să folosesc acest cuvânt, ca și ambiție, dar nu lumească, gânduri înalte, toate aceste lucruri le am în mintea mea pentru ca tot ceea ce fac eu mai apoi să fac pentru gloria și pentru slava lui Dumnezeu. Dacă am avea noi ambiție pentru ca să împlinim mai mult voia lui Dumnezeu, ce sfinți am fi noi? Dacă am avea noi ambiție spirituală ca să alergăm, când spune la un moment dat Apostolul Pavel în Filipeni, capitolul 3, versetul 12, spunea la un moment dat, nu că am și câștigat premiul sau că am și ajuns de săvârșit, dar alerg înainte. Asta înseamnă o ambiție pe care Dumnezeu o pune noi. Dumnezeu ne capacitează, dragii mei, să umblăm și să dorim nu lucrurile lumii acestea, nu ambiție noastre care sunt, eu știu, puse de gândurile noastre care nu au nicio legătură cu Dumnezeu, ci să avem o ambiție în ceea ce înseamnă lucrurile spirituale. La asta n-am nimic împotrivă. Și pentru asta mă rog și eu ca Dumnezeu să-mi dea putere. Să alerg mai mult cu stăruință în alergarea care stă înainte. Să facem un singur lucru, să uităm ce este în urma noastră, spune Pavel, și să ne aruncăm înspre înainte și să alergăm în fiecare zi spre țintă. Asta ar trebui să fie, dragii mei, ambiția noastră. Și gândul nostru, nu ambițiile lumești. Care este ambiția care te împinge în biserică, în afară, în familie? De ce ești motivat? Că nu te vede nimeni. Nimeni nu știe ce vrei, nimeni nu știe ce ai în gând, nimeni nu știe, eu știu, care sunt motivațiile. Dumnezeu cunoaște, e adevărat. Dar Dumnezeu nu le descoperă așa cum am vrea noi. Spunea la un moment dat cineva că dacă am avea aici, undeva în spatele unde avem noi creierul, o fereastră, să se uite oamenii ce avem noi în cap, cred că am umblat toți cu părul lung și cu 7 căciuli pe cap. Dar nu avem. Dar vreau să vă spun ceva, dragii mei, Dumnezeu cunoaște motivațiile pe care le avem. Care este ambiția pe care o ai? Ce te împinge? Ce vrei până la urmă? Este ceea ce Dumnezeu vrea ca tu să slăvești prin lucrul acela sau este doar pentru tine? Sau este doar pentru eul tău? Primul avertisment și foarte important în vremea aceasta și Dumnezeu ne pune foarte clar să ne cercetăm de ce anume suntem motivați. Avem o ambiție lumească? Sau este doar dorința ca în tot ceea ce facem, cum spunea acolo Pavel în Corinteni, să facem totul pentru slava lui Dumnezeu? Rămâne în ziua aceea judecății, când Dumnezeu va deschide, dacă vreți, tot ceea ce a însemnat gândurile noastre și intențiile noastre și motivațiile noastre. Și mă rog în această seară Dumnezeu să ne ajute să ne schimbăm, ca să nu ne fie rușine atunci să ne arate Domnul, ăsta a fost motivația, ăsta a fost gândul. De-aia ai vrut să faci aia, de-aia ai vrut să câștigi atâta, de-aia ai vrut pentru că nu să te concurezi cu cineva. Dumnezeu ne avertizează în această dimineață, nu te lăsa condus de ambiția lumească. Și mă rog Dumnezeu pe toți să ne binecuvinteze. Amin. Al doilea lucru, al doilea avertisment. Citim același verset, dar interpretat și gândit altfel. Auziți, spune versetul 4, haidem să ne, adică vorbim despre noi, să ne zidim o cetate și un turn al cărui vârf să atingă cerul și să ne facem un nume și să nu fim noi împrăștiați pe toată fața pământului. Avertismentul numărul 2. Nu-l excludeți niciodată pe Dumnezeu din planurile voastre. Nu-l excludeți niciodată pe Dumnezeu din planurile voastre sau din planurile noastre. Dragii mei, prea mult ne concentrăm pe noi. Prea mult ne gândim la la noi. Prea mult ne gândim la viitorul nostru. Noi încercăm să rezolvăm viitorul.
Noi încercăm să rezolvăm, eu știu, siguranța. Noi încercăm să rezolvăm toate lucrurile, pentru că proiectele noastre nu sunt concentrate și pe Dumnezeu. Sunt concentrate numai pe noi. Așa s-a întâmplat cu acești oameni. Un proiect în care tot ceea ce discutau ei, tot ce gândeau ei, n-au spus și Dumnezeu și noi. Au spus noi. Haideți noi să ne facem. Pentru noi să ne facem. Nu vi se pare că am început și noi? Pentru că ne uităm la societatea aceasta care s-a construit acolo, la Babel. O societate care încet, încet, după ce Dumnezeu i-a salvat de la moarte prin apele potopului, au început din nou să ajungă exact în același loc. O societate care îl exclude pe Dumnezeu. De atunci, oamenii au gândit același lucru. Și uitați-vă, despre cei care au, sau cel care a condus această cetate și Ninive, era aceeași persoană. Nimrod. El a fost liderul. El a fost conducătorul. Și găsim în istoria biblică că Dumnezeu îl trimite pe Iona la aceeași cetate, Ninive, care a avut același conducător ca și Babel. De ce? Pentru că oamenii aceștia erau atât de răi încât nu mai puteau să fie acceptați de Dumnezeu. De ce? Pentru același motiv. Că l-a exclus pe Dumnezeu afară. Și noi spunem, frate, da, nu se aplică lucrul acesta la noi. Eu n-am spus că se aplică. Am spus doar că Dumnezeu este Cel care ne avertizează. Dintr-o dată, în viața acestor oameni s-a produs acea ruptură și a început acea rebeliune împotriva lui Dumnezeu. Pentru noi ca să fim în siguranță, și toate lucrurile se concentrau doar asupra lor, persoanei lor. Agii mei, este o problemă lucrul acesta. Să-L excluzi pe Dumnezeu din planurile tale. Să te gândești prea mult ne uităm. Ce am putea noi, dragii mei, să rezolvăm? Mi-aduc aminte când noi am venit din România ca și familie și pentru că am slujit și acolo, Dumnezeu ne-a făcut o promisiune. Și a spus, dacă mă vei asculta, dacă vei face, și Dumnezeu mi-a spus lucrurile care trebuia să le fac, eu voi fi cu tine. Vreau să-mi spuneți dumneavoastră și noi toți aici, care dintre noi am putea noi să spunem, dacă eu sunt astăzi aici și am ceea ce am, mi se datorează mie. Nu, Dumnezeu, da, Dumnezeu puțin, undeva pe acolo, pe marginea, dar restul toate mi se datorează mie. Care am putea să spunem? Dragii mei, orice lucru facem, ar trebui să ne gândim și la factorul Dumnezeu. Orice lucru, atunci când îți potrivești viața ta, fii sigur că îți asiguri viața ta cu Dumnezeu în centru. Nu cu Dumnezeu când ajungi la o problemă și nu știi cum să o rezolvi. Nu cu Dumnezeu atunci când ești bolnav și nu mai poți să muncești și începi să ai o problemă vis-a-vis de partea, eu știu, financiară. Nu cu Dumnezeu atunci când nu mai știi încotro să mergi și încotro să... Nu! Dumnezeu trebuie să rămână în centru vieții noastre. Dumnezeu trebuie să rămână în centru planurilor noastre. Dumnezeu trebuie să rămână în centrul carierei voastre, dragi tineri și dragi frați și surori. Și Dumnezeu trebuie să rămână în centrul, ca și factor important, în familia noastră. Nu dacă e nevoie. Dumnezeu este Cel care trebuie să rămână la cârmă. Pentru că fără Dumnezeu nimic n-are sens. Și cu Dumnezeu toate lucrurile au sens. Dacă Dumnezeu este în centru, atunci lucrurile și viața noastră rămâne pe direcția pe care Dumnezeu o hotărăște. Dacă nu, eu am experimentat de multe ori atunci când m-am dus printr-un oraș și n-am știut străzile. Există străzi care îți pune o tablă, no exit. Te duci pe ea și nu mai poți să ieși afară. Dacă există un roundabout, te întorci înapoi. Dacă nu, trebuie să dai cu spatele pe drive-a cuiva. Fără Dumnezeu, viața noastră duce la un drum fără ieșire.
Dacă oamenii ar înțelege lucrul acesta, cât de mult, și dacă noi ca și biserică am înțelege lucrul acesta, cât de mult ne-ar ajuta lucrul acesta pentru noi ca și credincioși. Avertismentul este acesta. Nu-L exclude pe Dumnezeu din planurile tale, din viața ta, din cariera ta, din familia ta. Nu-L exclude pe Dumnezeu. De fapt, eu aș face într-o, sau aș pune într-o formă afirmativă. Pune-L pe Dumnezeu în toate lucrurile. Lasă-L pe Dumnezeu să-ți conducă viața. Cine este mai înțelept ca Dumnezeu? Cine cunoaște viitorul mai bine ca Dumnezeu? Cine poate să te ajute atunci când ai o problemă mai bine ca Dumnezeu? Dumnezeu trebuie să rămână în centrul vieții noastre. Și atunci, nu-i așa că este important să înțelegem și acest avertisment? Fraților, nu! Noi nu suntem oameni care, eu sigur, spunem total nu lui Dumnezeu. Că nu cred că am ajuns acolo. Și nu despre asta este vorba. Dar există anumite lucruri pe care noi le avem ca și planuri. Exact cum vorbeam despre ambiție. Avem noi planul nostru. Dar nu l-am întrebat niciodată pe Dumnezeu dacă Dumnezeu vrea ca acel plan să se împlinească. Există întotdeauna nevoia noastră să ne conformăm cu planul lui Dumnezeu. Întotdeauna viața noastră. Nu facem nimic. Dacă va voi Domnul, vom face cu tare sau cu tare lucru. Pentru că atunci îl vom implica pe Dumnezeu în toate aspectele vieții noastre și în mod special în planurile noastre. Dumnezeu să ne binecuvinteze. Nu vă lăsați conduși de ambiția lumească sau să nu ne lăsăm conduși de ambiția lumească și să-L includem pe Dumnezeu în toate planurile noastre. În al treilea rând, există un alt avertisment pe care l-am găsit aici la această istorie a turnului Babel. Și acest avertisment este: nu încercați să creați rute alternative către cer. Nu încercați să creați rute alternative către cer. Haideți să ne zidim o cetate, spuneau ei, același verset. Un turn al cărui vârf să ajungă cerul. Vezi, gândul acestor oameni a fost: haideți să construim un turn. Să construim un turn atât de sus încât să ne apropie de cer. Și construind acel turn, noi de fapt să spunem: ce mai avem nevoie de Dumnezeu? Cu ce să ne mai păzească El? Că noi oricum deja avem siguranța și viața noastră este sigură. De fapt, ei, mă gândesc eu, după lucrurile care s-au întâmplat acolo, au încercat să-și construiască ei un drum personal, o autostradă înspre cer. Dacă ne uităm în vremea aceasta și am urmărit, pentru că există câțiva oameni, oameni lui Dumnezeu pe care îi urmăresc și pe care îi ascult din vremea aceasta, Charles Stanley, după cum probabil cei mai auzit niciodată știți, el deja a trecut la Domnul, însă mai sunt John MacArthur și mai mulți pe care îi ascult și îmi dau seama din prezentările lor că există o mare tendință în vremea aceasta a societății și nu numai a anumitor biserici să lase ideea că există și alte rute alternative înspre cer. Mă uit cu uimire la biserici unde ni se spune acolo că de fapt toți suntem primiți, că toate drumurile duc înspre cer, că indiferent ce religie ai, până la urmă toate drumurile duc acolo. Și întrebarea este: oare așa să fie? Știți că aproape 65% dintre creștinii evanghelici susțin lucrul acesta, că nu numai creștinismul duce la mântuire? Știți că ei spun, până la urmă, nu contează, Dumnezeu e același. Și mare lucru este să spună lucrul acesta, dar Dumnezeu e același. Dar e adevărat, dar dacă voi l-aveți pe Hristos și ceilalți, iudaismul l-au pe Moise și musulmanii l-au pe Mahomet, același lucru, toate drumurile duc acolo. Nu vi se pare că sună ca la turnul Babel? Pentru că există un avertisment pe care Dumnezeu îl atrage atenție în această dimineață. Nu creați și nu acceptați alternative, rute alternative înspre cer. Dragii mei, vreau să vă spun ceva și nu o spun pentru că noi suntem creștini, dar o spun pentru că este adevărul adevărat.
Nu există altă rută spre cer decât numai în Domnul Iisus Hristos. Poate să spună ei ce-or vrea. Marea lor problemă nu este cu Dumnezeu. Ei nu spun că nu este Dumnezeu. Marea lor problemă este cu Iisus. Spune, dar de ce numai prin Iisus? Dar ce e așa de important cu acest Iisus? Vreau să spun că este. Singurul drum, singura cale este prin Iisus Hristos. El a spus lucrul acesta. Și spunea el în Ioan 14:6, Iisus a zis, eu sunt calea, adevărul și viața. Nimeni nu vine la Tatăl decât prin mine. Unii oameni spun, da, dar noi toți suntem iertați de Dumnezeu, noi toți suntem salvați. Și întrebarea este, dar cum? Păi știi, am făcut noi cerințele pe care ni le dă, eu știu, o anumită religie. Nu. Dacă vrei să ajungi la Tatăl, singura cale este Hristos. Pentru că El este Cel care ni l-a descoperit pe Tatăl. Cine s-a coborât din cer? Dumnezeu. Cine s-a coborât din cer de la Dumnezeu? Tatăl. S-a coborât Domnul Iisus Hristos. Cine l-a descoperit pe Tatăl? Domnul Iisus Hristos. Cine m-a văzut pe mine, spunea Domnul Iisus, l-a văzut pe Tatăl. Asta e marea problemă a oamenilor. Nu este cu Dumnezeu, ci este cu Iisus. Și poate că odată ar trebui să predicăm de ce Iisus este singura cale spre cer. Pentru că de multe ori noi nici nu mai știm, ne uităm la toate lucrurile care se întâmplă, spunem, dacă cumva, eu mă uit pentru că lucrez cu mulți oameni și stau și mă uit și zic, Doamne, dar totuși ce se va întâmpla cu oamenii aceștia? Și începe diavolul să spună, da, dar știi că și ei sunt credincioși și ei se închină la același Dumnezeu ca tine. Doar că au un alt profet. Și mă întorc la Scriptură și Dumnezeu spune nu. Îmi pare foarte rău să spun. Nu există o altă alternativă decât numai prin Iisus Hristos. Și știți de ce, dragii mei? Știți de ce? Nu pentru că vrem noi, că susținem noi pe Hristos pentru că e al nostru. Vreau să spun de ce Hristos este singura cale spre cer, în scurt. Pentru că El are singurul caracteristicile pe care le posedă Dumnezeu. Iisus Hristos nu este doar un profet. Iisus Hristos nu este doar un întemeitor de religie. Iisus Hristos nu este doar un învățător. Iisus Hristos este Dumnezeu adevărat. Nimeni nu este ca Iisus. El este același, suficient în natura Lui ca Dumnezeu. El este același în lucrarea Lui ca Dumnezeu. El este același în puterea Lui ca Dumnezeu. El este același în autoritatea Lui ca Dumnezeu. El este Dumnezeu. De aceea nu există altă alternativă. Și să nu acceptăm niciun fel de alte alternative. Dar asta spunem noi, este pentru lume, că noi suntem în biserică. Nici nu se pune problema, frate Daniel, ca să discutăm că există și altceva. Și totuși există o aplicație acestui avertisment și pentru noi. Dacă noi credem că Iisus Hristos este singura cale și este, atunci ar trebui ca să trăim viața noastră ca și cum noi suntem oameni și copii al lui Dumnezeu. De multe ori spunem și noi, cum spunea la un moment dat, există o cale spre cer, dar Dumnezeu este îngăduitor, Dumnezeu e bun. Am auzit așa de mult, spunem, frate, dar sau domnul Daniel, sau cum mi-a spus, da, Dumnezeu e bun, cum să arunce El oamenii în iad? Știți ce spune la un moment dat Domnul Iisus Hristos? Și este părerea Bibliei și a lui Dumnezeu? Spune Matei 7:13-14. Intrați pe poarta cea strâmtă, căci largă este poarta, lată este calea care duce la pierzare și mulți sunt cei ce intră pe ea. Dar strâmtă este poarta, îngustă este calea care duce la viață și puțini sunt cei ce o află. Există așadar două opțiuni, două căi. Și nu pentru cei de afară. Există opțiunea aceasta pentru noi. Noi de aici trebuie să înțelegem. Dragii mei, noi nu putem să mergem oricum în călătoria aceasta înspre veșnicie. Dacă Hristos este calea, și El este reprezentat prin calea sau reprezentantul calea aceasta a vieții, atunci trebuie să umblăm pe această cale.
atunci trebuie să înțelegem că pe această cale este o cale a pocăinței și a sfințeniei. Pocăința nu s-a schimbat. S-a schimbat, eu știu, societatea, altceva, dar nu pocăința. Și sfințenia lui Dumnezeu nu s-a schimbat. Dumnezeu rămâne același Dumnezeu sfânt și ne cere de la noi să trăim o viață curată. Amin? Dumnezeu ne spune că dacă aceasta este calea a Domnului Iisus Hristos, înseamnă că această cale este o cale a dificultăților. Pe această cale trebuie să te silești, trebuie să faci constrângeri, trebuie să faci sacrificii, ca să nu ai gânduri care nu sunt de la Dumnezeu, ca să nu ai planuri care să nu fie de la Dumnezeu. Asta înseamnă să umbli pe această cale. Dacă calea este Hristos, atunci pe această cale trebuie să mergi cu perseverență. Nu te uita înapoi. Nu te gândi la altceva. Nu lăsa gândurile să fie copleșite de altceva. Dumnezeu ne cheamă în această dimineață să învățăm din Scriptură și să ne atragă atenția. Noi trebuie să umblăm pe singura cale adevărată. Eu am numit-o această cale ca și autostradă. Sigur, nu este vorba despre autostradă pentru că este lată. Nu la asta se referă. Și este singurul lucru pe care Dumnezeu l-a creat direct. Deci străzile merg așa, prin oraș. Autostrada merge, ocolește. Hristos a venit de la Tatăl, a venit la noi. Și El spune, acum vreți să veniți la Tatăl? Călcați pe această cale. Dumnezeu, în această dimineață, ne atrage și acest avertisment. Nu creați căi alternative. Nu lăsați lucrurile să fie așa ca și o opțiune, da sau nu. Dumnezeu ne spune, prin Domnul Iisus Hristos, El este calea, adevărul și viața. Amin. Și vreau să fac o concluzie, dragii mei. Îmi place versetul pe care îl spune Apostolul Pavel în Cartea Romanilor, în capitolul 12 și versetul 2. Și vreau să citim. Și spune acolo, să nu vă potriviți chipului veacului acestuia, ci să vă prefaceți prin înnoirea minții voastre ca să puteți deosebi bine voia Dumnezeu cea bună, plăcută și desăvârșită. Și vreau să ne întoarcem la prima parte. Să nu vă potriviți chipului veacului acestuia. Acum, de cele mai multe ori când am gândit acest verset, ne gândim, băi, să te îmbraci frumos, să nu fii ca lumea, eu știu să... multe lucruri. Ce-ar fi să aplicăm acest îndemn vis-a-vis de aceste trei avertismente? Să nu ne potrivim cu lumea aceasta având o ambiție lumească, având gândurile noastre care trebuie neapărat să se împlinească pentru că asta vrem noi. Dragi frați și surori, suntem aici înaintea lui Dumnezeu. Este mare lucru să înțelegem acest adevăr. Și cum am spus, ar trebui să fim foarte, foarte sinceri cu noi înșine. Oare care sunt aceste potriviri cu chipul veacului acestuia? Dorințele care le avem, ambițiile noastre, gândurile noastre care nu ne lasă să ne bucurăm de relația cu Dumnezeu, de viața aceasta de pocăință. Dumnezeu spune prin acest cuvânt să nu vă potriviți chipului veacului acestuia printr-o ambiție lumească. Să nu ne potrivim chipului veacului acestuia prin planurile pe care le facem, în care Dumnezeu este aproape inexistent, ca să nu spun că nu există. Pentru că este un alt mod în care ne potrivim cu lumea aceasta. Și noi n-ar trebui să fim ca și lumea. Și apoi, să nu ne potrivim chipului veacului acesta în ceea ce înseamnă a încerca să fentăm umblarea noastră pe calea aceasta. Nu. Nu există nici o altă opțiune. Calea este Hristos. Și trăirea noastră trebuie să-i facă cinste lui Dumnezeu. Pentru că atunci, dacă vom face lucrul acesta, Dumnezeu va fi Cel care va înnoi, va preface în mintea noastră ca să deosebim bine voia Dumnezeu. Care este? Și auziți cum este această voie. Spune, este plăcută, sfântă și desăvârșită. Este bună, plăcută și desăvârșită. Tot ceea ce noi trebuie să facem este ca să trăim într-o astfel de voie. Voia aceasta este bună. Este bună pentru noi pentru că Dumnezeu ne direcționează întotdeauna înspre veșnicie. Este plăcută pentru că nu sunt lucruri care ne vor face ca viața noastră să fie pur și simplu o viață de neliniște, ci va fi o viață de bucurie, o viață de părtășie cu Dumnezeu.
și este desăvârșită, pentru că dacă noi o împlinim și ne silim să mergem pe ea, într-o zi vom ajunge în Împărăția lui Dumnezeu. Și probabil că ar fi retoric să vă întreb dacă vreți să ajungem în Împărăția lui Dumnezeu. Sigur că da. Haideți să ne rugăm în această dimineață lui Dumnezeu și să spunem: Doamne, ajută-ne ca să trăim această voia Ta. Și să schimbăm tot ceea ce trebuie să schimbăm, ca să nu ne potrivim cu lumea aceasta. Și să nu avem stări care să nu corespundă cu voia Ta. Și cu siguranță Dumnezeu ne va da biruință la toate aceste lucruri. Și zic pe toți, Dumnezeu să ne binecuvinteze. Amin.